Eu sunt Olga Melniciuc, CEO Startup Moldova și evenimentul de astăzi este Startup Moldova Summit, un eveniment dedicat companiilor tehnologice care aduc inovații pentru a rezolva probleme globale. State Invest Company este partener a Startup Moldova Summit. Pentru 2026 ne susține cu promovarea tehnologiilor în rândul comunității. Evoluția de ecosistem de startup-uri din Moldova deja arată o creștere continuă. Cu 20% au crescut numărul de startup-uri comparativ cu anul trecut și astăzi avem 300 de startup-uri deja.